Bună seara și bine v-am găsit la un nou webinar susținut sub egida Admiral Markets. Liviu, he will join us quite soon, dar va intra și el în curând. He already did. He already did, yeah. Așa, pe atunci poți să continui. Gata. Mersi frumos, Dorin. Cum ar fi, ești liber și preiau eu de aici. Da, este ok. Da, da. Ți-am greșit eu cu ceva? Nu, Doamne ferește. Da, ok. Păi atunci continuă tu și cu disclaimer-ul și vin eu cu piețele și mergem mai departe ca de obicei. Desigur. Bun, avertizare de risc. Forex și CFD-urile sunt instrumente complexe și implică un risc ridicat de a pierde rapid banii din cauza efectului de revier. Ar trebui să vă asigurați că înțelegeți cum funcționează CFD-urile și dacă vă puteți permite să vă asumați riscul ridicat de a pierde bani, asigurați-vă că înțelegeți pe deplin toate riscurile implicate. Tranzacționarea Forex și a CFD-urilor este o activitate riscantă, iar această prezentare video nu ar trebui să fie considerată drept un sfat sau recomandare de a investi, deoarece reprezintă doar opiniile personale ale moderatorilor. Această prezentare video are un caracter informativ și educațional. Și două argumente care vin în sprijinul Admiral Markets. Cele mai bune oferte pe indici, spre tipic de 0,8 puncte pe CFD-ul aferent DAX 30, 1,5 pentru CFD-ul aferent Dow Jones în timpul principalelor ore de tranzacționare și cele mai bune oferte pe Forex, 0,6 pips spre tipic pe EURUSD, fără comision pe conturile trade.mt4 și trade.mt5. Ok, mergem în piețe și vedem o continuare a tendinței de ieri de creștere pentru piețele vest-europene, care sunt acum, să zicem, un fel de outperformer sau prin comparație cu Wall Street-ul. Performează ceva mai bine. O posibilă explicație ar putea fi aceea că nu va exista o dublă majoritate democrată în Congresul American. Adică dânsii să aibă majoritatea și în Cameră și în Senat. Și se îngreunează puțin lucrurile în ceea ce privește, să zicem, negocierile pentru noua rundă de negocieri pentru acel program de stimulare economică. Plus întârzierile de care trebuie să fim conștienți, cauzate de stafful lui Donald Trump, care am înțeles că deja a depus o plângere, să spunem, petiție, whatever, exact, pentru contestarea rezultatelor într-unul din acele swing states. Da. Vrei să spui ceva? Nu, eram ei, că se lasă cu complicațiuni. Ah, da, da, da. Păi, da, de așteptat. Adică și da. Lucru care ar putea să mai întârzie, nu se lasă Donald Trump, nu vrea să admită, domnule, am fost înfrânt, merge mai departe. Nu. Ok, deci o tărăgânare de genul ăsta, de acum și până la investirea noului guvern, să spunem, e complicat de anticipat că vor avea loc negocieri și să cadă la pace dânsii. Negocieri cu cine? Cu Steven Mnuchin, omul lui Trump, ministrul de finanțe, mă rog, secretarul trezoreriei americane. Păi dacă tot vine un guvernar, fi logic ca guvernul nou să negocieze? Adică, zic și eu. În fine, asta ar putea să fie una dintre explicații, una la mână, a doua la mână. Avem continuitate și pe Wall Street, nu la culoare mă refer, la culoarea unui anumit sector. Continuitate în, cum am avut sesiunea trecută, avem și acum sector rotation. Se iese din tehnologie. Da? Știrea cu anumite componente, sectoare ale zonei acesteia de tehnologie, vestea cu vaccinul reduce șansele
unui nou lockdown, deci dinamica noilor abonamente Netflix, ca să mă exprim așa generic, va fi mai slabă. Sector rotation, așadar roșu pentru ambii indici Nasdaq, stabilitate pe piața Forex, de această dată nu yenul este cel care se fâție, ci lira sterlină, cu 0,8% aproape crește lira sterlină, un lucru bun. De fapt, chiar cu lira o să începem și o să trecem ulterior la o altă continuitate a creșterii barilului de țiței. Ok, back to you. Ok. Va trebui să mă ajut un pic cu share-ul. Disabled. Păi, stop și chiar vezi. Nu, tot nu. Eu am dat stop share. Îmi spune că am host disabled sharing și probabil trebuie click dreapta pe acolo pe mine și make host. Sau... Eu nu sunt host. Gata, acum da, acum a mers. Bun. Nu se întâmplă nimic. Bun. Gata. Într-adevăr, o foarte frumoasă creștere, practic, că tot ziceai de continuități. Continuă aprecierea care a început după confirmarea nivelului psihologic 1.29. Iată că și dacă s-a blocat, avea tendința să se blocheze puțin în 1.3165, iată că lira a reușit să depășească momentul și vedem cum se apropie de 1.3324 rezistență. Și, bineînțeles, e de așteptat că la un moment dat taurii să își parcheze măcar o parte din profituri, dar e interesant cum se va întâmpla acest lucru, dacă va avea loc o retragere din nivel care să confirme dublu suport format din această linie ascendentă și nivelul 1.3165, care nu a mai apucat să fie neapărat confirmat, adică a fost confirmat de suport prin faptul că a fost pus foarte violent și prețul a reușit să se îndepărteze de el. Dar nu a fost neapărat o revenire și o confirmare, iată că aici o validare să atingă nivelul, să plece din el. Deci asta ar fi o variantă, dar la fel de bine putem asista la o consolidare, fie sub nivel, fie deasupra acestuia și continuarea către maximul istoric. Bineînțeles, în ultimul rând, o trecere peste 1.3324 și o revenire, o confirmare de suport și o continuare ceva mai energică, e de asemenea posibilă cu aceeași țintă depășirea acestui maxim. Și numai o revenire sub 1.3165 ar putea să determine o retragere până la 1.29, ceea ce ar face din toată această fază un flat, un range trading. Da, însă e frumoasă, să zicem, atitudinea lirei sterline din perioada recentă, mai ales că nu are cine știe ce super vești bune de acolo, pe parte de acord, Brexit și așa mai departe. Bun. Al doilea pe listă era, am zis eu, am propus eu să fie țițeiul, Petron. Bun. Care și ăsta continuă, asta spuneam. H4 suntem acum. Da. Tendința de creștere de ieri e foarte pozitiv, să spun așa, investitorii da. Din această piață, în ideea că, domnule, nu o să mai fie un lockdown atât de mare, sau deși, dacă stăm să ne gândim, bun, poate părea justificată o asemenea abordare, dar trebuie să ne gândim când anume va fi terminat de produs, să spunem, sau vor fi produse deja suficiente doze, să zic, nu știu, primul miliard de doze, să spunem, da, la nivel global, și populația să fie vaccinată, zice, gata, domnule, scăpăm. Asta ar putea să mai dureze niște luni de zile. Luni de zile pe care le putem petrece într-un lockdown. Știi? Adică, da. Da, producția, distribuția, adică distribuirea, da. Sunt. Dar da, vedem.
Până atunci, din punct de vedere tehnic, taurii testează nivelul 41.48. Din nou, dacă trec acum pe daily, pot să văd că, virgulă, cam toate mediile mobile au fost depășite, inclusiv linia noastră de care spuneam că e și nu e, și urmează același nivel, 41.48 și el, pe daily vizibil. Prin urmare, dacă taurii reușesc să depășească acest nivel, atunci ar și să-l confirme de suport, bineînțeles, atunci ar ținti către zona maximului precedent, undeva pe la 43-48. În schimb, dacă nu reușesc să depășească acest nivel de rezistență, e interesant dacă retragerea care va urma se va solda cu formarea unui nou flat limitat de rezistența 41-48 și suportul 39.47, sau dacă nu, cumva va urma o scădere mai amplă, suficient de amplă, când se ducă prețul sub 39.47 și, în fine, de acolo să vedem unde se oprește. Dacă revenim pe daily, un potențial suport ar fi oferit undeva în zona lui 37 de către media mobilă de 200. Deci, să zicem, undeva prin zona minimului precedent. Da. Cam asta ar fi. Se păstrează optimismul în această piață, așa cum am spus și ieri, și ca urmare a declarațiilor ministrului energiei din Arabia Saudită, care a declarat că, domne, în cazul în care situația nu se va inversa ca tendință, putem abțigui, să spunem, modifica ușor acordul de reducere a producției zilnice, care prevede ca nivelul producției să fie redus acum cu 7,7 milioane de barili pe zi și din ianuarie reducerea asta să se diminueze cu 2 milioane de barili, adică doar 5,7 din ianuarie. Hai că mai mult ți-ți în piață, știi? Și zic, dânsi, nu, dacă e să fie situații de genul ăsta, nu, o să păstrăm pe mai departe reducerea. La nivelul de acum, nu o să diminuăm reducerea, na. Da. Okay? Și asta e bullish, da? Adică e ca și cum am spune, pe termen nelimitat. Dau un exemplu, pe termen nelimitat aplicăm această reducere. Logic că e bullish, că e mai puțin țiței în piață la respectiva cerere. Da. Din nou, fără să fie indicație sau sfat sau așa mai departe, tehnic și fundamental cam asta e situația. Bun, who's next? Păi să zici, am avut începutul bun, outperforming al piețelor vest-europene de capital. Corect, ia uite ce outperformează aici. DAX-ul, ZERDAX. Da, o depășire foarte frumoasă și energică a tuturor mediilor mobile și implicit a triple rezistențe, dacă ne referim doar la linii formate din această linie descendentă, cea ascendentă, și nivelul 12.863, care vedem că e unul respectat. Acum, ce interesant de văzut, cum vom reacționa la acest maxim precedent, dacă vom fi mai reținuți cu aprecierea și vom vedea o revenire care poate să se sprijine pe linia ascendentă și să mai încerce o dată, sau dacă din prima vom reuși o extindere, iar dacă se va întâmpla acest lucru, rămâne de văzut cum se va produce, pentru că dacă va reuși să îndepărteze ceva mai mult de nivel, ok, ar putea să fie una sustenabilă, pe când dacă vedem o retragere, da, care lasă în urmă o străpungere falsă a lui 13.464, atunci am putea să ne gândim că nu ar fi să vină o nouă fază din această descreștere, da, străpungere falsă și ușii să fie încrezători că e rândul lor din nou, mai ales după o asemenea apreciere. Super performanță pentru indicele DAX, la nivel de contracte CFD, spunem. Deci super performanță. Se pare că a trecut la motorizare Porsche. Da. De la una
Renault sau franțuzească ceva, care a generat scăderea aceea până în nivelul de 11.600 acolo, până la acel nivel. Acum a venit plus mândria teutonă, na, era să spun, mândria nemților. Aici, ce domnule, Dow Jones a făcut ieri record istoric, noi ce avem? Adică, noi de ce să nu facem și noi? Ce? Normal, da. Ei să fie acolo. Daxul Iberales, adică cum? Nu se poate concepe așa ceva. Altfel, da? Bun, mai în glumă, mai în serios, acel nivel de maxim este magnet. Asta clar. Da, da, cu siguranță. Și nu am avut cine știe ce mari vești, ba din contră. Uite, iau un pic ecran, să nu credeți că zic eu așa, fără să mă, fără să argumentez, fără să mă bazez într-adevăr pe, pe ceva. Ce avem aici? Indicele TSEV pentru Deutschland, care a venit la 39 de puncte față de 41,7 estimări și față de 56,1 luna precedentă. Deci sub estimări și masiv sub luna precedentă. Asta a fost publicată, deci acest indicator, astăzi la prânz. Da? Current conditions, tot elaborat de, de TSEV, de la minus 65, minus 64,3. Ok, e un pic mai bun, adică minusul e mai mic. Da, 0,7 la 0,7 puncte e, cum să spun, puțin de tot. Dar din nou înrăutățire față de luna octombrie. Da? Noi avem acum datele pe, pe noiembrie, de la minus 59 a scăzut la minus 64. Deci nu au fost vești bune care, e macro, care să susțină sau să argumenteze creșterea. Deci de asta spun că este o tranzacționare ceva mai tehnică și magnetul de la precedentul maxim, de la nivelul precedentului maxim și nu în ultimul rând, poate și stop loss-uri, ordine de tip stop loss, contractele futures care determină, trigăruiesc ordine de cumpărare pentru cei care aveau poziții short. Cam asta ar putea să fie. Da, back to you. Back to me cu cine? Păi hai cu Nasdaq, el e problematic acolo. Da, el săracul nu... nu o duce bine deloc, adică din punct de vedere tehnic... Mă da. Scuze o secundă, foarte urâtă reacția maximului istoric la adresa indicelui. Și ce cauți mai aici? Ce-i venit de nou? Ia marș de aici! Bam! Și l-a, l-a respins, știi? Da, da, da. Așa e și cu, cu Ligianu, cu apă. Ia pleacă de aici la sărat. Da, vai, nu, gata, da. Gata. Da. Da, și n-am, măcar de... Bine, poate într-un fel mai bine că nu a fost răpungere falsă, măcar așa mai dă o șansă. Dar, pe de altă parte, da, o oprire în această linie, da, vedem... mă rog, nu vreau, nu e chiar hanging man, dar oricum, chiar așa, acest pseudo-hanging man. Apoi cu o lumânare very bearish din nivel și engulfing și... aproape că a înghițit și lumânarea precedentă și cu, de regulă, continuarea scăderii prin lumânarea curentă. Acum, totuși, cum e vorba aia, nu e necurat atât de negru, ca să nu zic direct, poate, totuși, 11.632 va reuși să ține drept suport. Adică dacă stăm să ne gândim, ok, prima dată când a ținut a căzut sub nivel, de aici a căzut un sub nivel, poate acum da, Taur încearcă și să narrow it down a little bit și să, ok, a avut loc această scădere, un eșec, dar hai să ne dăm ceva șanse să ne oprim în nivelul acesta. Chiar dacă străpunge nivelul există și media mobilă de 50 plus linia de trend și nu uităm că tendința overall este ascendentă, deci ar fi șanse pentru Taur să încerce din nou. Cu toate acestea, dacă, pe de altă parte, această scădere se extinde și, să spunem, ajunge
în zona acestei linii de suport. Ok, mai ține să spunem, domnule, ok, hai că poate e un triunghi, ceva și poate reușește să continue, dar începe să semene cu ceva de topping și atunci le schimbăm discuția. Atunci suntem atenți la 10.866 și vedem ce se întâmplă sub el sau prin zona lui. Nu a fost, după cum spuneai, nu a fost false breakout la 12.420 de puncte acolo. Dar a fost pe linia de trend descendentă care unește maximele alea. Ieri, da? A fost false breakout ca la carte. Știi? Da, dacă e s-o iei așa, da. Da, și asta vine în argumentația acelui triunghi remarcat de tine. Plus ușor bearish divergence se vede. Minimele RSI-ului formează o orizontală, pe când ultimele două minime sunt în creștere pentru indice și poate un pic nejustificat. Mergem, ne apropiem de final. Euro, dolar și invitatul permanent. Ok. Euro, dolar, și aici vedem o revenire destul de puternică, un engulfing, care în schimb s-a oprit în proiecția Fibonacci 61,8, respectiv 1.1817. Acum, dacă reușește să confirme acest dublu suport, nivelul și linia ascendentă de trend, ok, putem încerca o nouă apreciere și atunci de văzut ce se întâmplă la fostul maxim, care corespunde lui 1.1920, dar dacă după această pauză sau eventual dacă începe o apreciere care nu reușește să continue și are loc o străpungere a dublului suport, ca să te citez, da, 1.1733 ar putea deveni magnet, da? Și am discutat despre potențialul continuării scăderii într-un soi de flat, adică se cam duce aici un moment bun pentru Taur. Dacă nu profită de el, potențialul apreciere s-ar putea amâna pe termen mediu, cel puțin. Da, hai repede la invitatul permanent, să nu întârziem. Bun, corecție după, mă rog, un ușor rebound tehnic de acolo. Da. Din nou, interesant că s-a oprit în acest nivel. Păi e tehnic, de asta spun, rebound tehnic. Asta zic, tehnic, dar sunt foarte curios ce se mai întâmplă, pentru că tot tehnic s-a blocat și în linia asta și era ideea că, doamne, ok, uite, e nivelul, exact, oferă suport, uite, rebound, da. Ține sau nu ține linia asta cu, sau cu cine ține această linie? Pentru că, practic, avem o străpungere falsă, am putea spune, și cu revenirea prețului în canalul descendent. Ceea ce ar atrage după sine da, interesul urșilor, care ar putea duce prețul până la următorul triplu suport, nivel, linia inferioară a canalului și media mobilă de 200. Acum, dacă totuși ține suportul ăsta și ne extindem cu aprecierea, okay. Da, nu, rămâne un, poate fi, deci un rebound nu înseamnă inversare de trend. Adică poate să crească, nu știu, până la 1906, cât e acolo aia, da? Ok, și acolo vine și continuă tendința de scădere. E un scenariu probabil, posibil, da? Nu știu ce șanse are, dar e unul dintre scenarii. Faptul că face astăzi un rebound nu schimbă imaginea pe ansamblu. Bun. Ne oprim aici, okay, puțin mai devreme astăzi, pentru că Dorin mai are de susținut un webinar. Pe final, noi ne oprim aici, dar văd o știre. Trump acuză Pfizer, compania, că a amânat anunțul privind succesul vaccinului său până după alegerile din SUA. Adică fierați voi să fiți, n-ați publicat știrea cât eram în campanie electorală să prind și eu ceva voturi în plus, nu să mă laud cu performanța voastră, fierați voi să fiți, ați publicat după, să, că voi țineți cu Biden și de-aia am pierdut eu. De fapt n-am pierdut, că eu tot consider că am câștigat și o să vedem asta în gestiune. Cam asta ar fi ceea ce se deduce din
mintea încălcită acestui copil. Că nu, o matur declarație de genul ăsta nu cred că este, indiferent de vârstă. Da, bun, mersi frumos, Dorin. Cu drag, Liviu. Vă mulțumesc și noastră, doamnelor și domnilor, pentru faptul că ne-ați urmărit. O seară bună în continuare. Noi ne reîntâlnim mâine, ca de obicei, la aceeași oră. Sunt Liviu Moldovan. Toate cele bune!